Să nu uitați și mă la un episod din Bullet Party. Nu, cred că v-am zis atunci să puneți, dar n-am putut. Și hai, hai pe Forest, că n-am jucat niciodată. Și să vedem, 100 din 6, oricum avem. Și sper că îmi dă unul bun. Du-te, rete. Știi, menedrea s-a pus pe blue, poate. Hai mă, restarting. Bine că încep nu poți. Ok, man. Apăs. Fac piciorul. Ne vom scoate. Nu știu de ce trebuie să ne scoatem. Ăla cu Mickey el e sora mea. Și dacă ați văzut și cu Troll, toți el e sora mea. Și ea se joacă, doamne, dar ea nu filmează. Credeți că filmează ea? Vă întreb, credeți că ea filmează? Dar nu vă zic câți ani are. Credeți că ea filmează? Vedeți, filmează? Îmi ziceți în comentarii că ea filmează. Hai pe Hero, că n-am niciodată să m-am jucat. Știu că pe Forest am jucat la altul, dar n-am filmat. Așa. Vedeți, sora mea. Se joacă nu știu. Ok, bine că m-am ales această echipă. Eu luăm sniper și am plecat. Nu pot să mă cred. Uite, sunt foarte puțin. What? What's the cause? Eu am tras headshot fără să... Nu, stai să nu uităm. What is invisible? Are hack, bă. Are hack. What era ăla acolo? Cum era ăla? Nu am pe asta. Uite, are și știu. Să nu se încarcă niciodată. Băi. Cum să pierdem? Mă întreb, cum să pierdem? Hai să luăm asta, că de mult m-am. Samuelo, ce-ai făcut, bă, bă? Samuel. Hai sus. Să sărim aici. Păi, dar nu pot să sari. What? Cine m-a omorât? Dacă ar fi tare să se modeze să poți și să te uiți cine te-a omorât. Dacă știți voi, dar eu nu știu. Bucurie mare! Mai e nimeni. Creeper. Da, mă chiar. Uite-l pe ăla, credeam că nu mai e nimeni. Pe sniper. Nu, bine cum arată aici. Bă, dar nu ești puțin, nu pot să... Mor din tine. Iau sniperul. Da, sunt prea mulți. Dar sunt prea mulți, mă vin la mine. Mă spawnez mea și mor. What the fuck? Ce-au avut mă ăsta, mă? What the fuck ce-au avut? What? Ok, o să cred că o să pun și o dată. Hai pe skin. Asta e, mă. Nu pot să dau normal.
Nu pot, bui. Nu. Bă, poți! Păi ce vrei, mă? Nu la sniper acum. Cel mai tare la sniper. Ăsta e super. What the fuck? Nu ați văzut ce e aia, mă? Inget pozitor, ce pula mea a fost aia? Vikings or France. Uite căcaturi. Gata, m-am apăsat. Complet. Back. Acum l-am? Nu l-am! What the fuck? Ok, hai să începem să jucăm acum. No, lebe. What? L-am? Hai pe Forest, pentru că n-am jucat. Vreau să văd dacă merge. Dacă e așa. Nu, aia cu nu, că e prea ciudat. Nu mai am cu mai mulți. Mă dau cu ceva. Dragi cu dar poate intrați. Și suntem prea mulți în plăte să fim puțin. Numai unul e francez. Unul e egiptean. Ok, uităm așa. Da, complet. Perfect cum l-am vrut. What? Ce m-am mâncat? Că nu știu mapa. What? Poți să te urci? What? Bă, știu cum se aude. Bă, puțin, mă ajutar puțin. Că nu știu ce. Dacă oricum vin. Ok, m-am cerut, nu m-am certat. Am zis să nu mai intre peste mine nici Lorena. Nu merge, nu știu de ce. Na. Hai să până dată. Hai să vă arăt. Cred că v-am arătat dacă v-ați uitat. Zicea bună să uită. Mai mult arătă muie. Spargi damul. N-ați văzut. Și cam am tucat și tot. Sper că v-a plăcut și să nu uitați. Și să nu uitați să apăsați pe like pentru că vă ajută foarte mult. Pa, pa!